Mihăilă este cel care va începe, locotenent în armata română, a participat la concurs și în 2015, atunci a luat locul 2. Liviu l-a învins atunci, însă Bogdan a rămas foarte aproape de ceea ce vrea el să facă, să ajute țara asta în toate felurile. Fiind militar, o ajută în primul rând așa. Așadar, începem prima probă, cea în care vor trebui fiecare dintre concurenți să spună care este modelul lor în viață, din istorie, din prezent, este opțiunea lor. Vom vedea filmulețul cu care s-au înscris în concurs și cu care au convins pentru preselecție și din clipa asta poate să înceapă votul. Așa că start vot dacă Bogdan este opțiunea dumneavoastră. Iată un fragment din ceea ce ne-a trimis în preselecție. Salut! Suntem dezbinați, suntem aruncați în haos de acei oameni care până acum 2 ani se numeau băieți deștepți, mai nou aceștia au un alt nume de scenă, binom, trinom. Ați pus România pe primul loc, în topul rușinii, putem spune. Suntem printre primii la analfabetism și abandon școlar, suntem printre primii la migrația forței de muncă, ne-ați alungat frații, familia din țară. Suntem printre cei mai săraci, nu avem școli, nu avem spitale. Ne-am săturat de populiști care se joacă cu soarta noastră. Suntem conduși doar pe site-uri de socializare și pe bloguri. Vă lăudați cu faptul că uneori vă mai faceți și datoria. Ați transformat simpla sarcină de serviciu într-o faptă eroică. Haideți să punem România pe primul loc. Schimbați-vă voi să ne schimbați pe noi. Să vină Bogdan alături de noi, în aplauzele voastre. Bogdan Mihăilă și dumneavoastră...